Vlad.ro Ciao, sunt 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 Vlad.ro. Astăzi venim la Vlad, e foarte aproape de noi, e omul care ne ajută cu articole de tatuat. E un om atât de ca lumea încât îți vine să le iei acasă și de astăzi să facem o vizită să vedeți și de unde de fapt pleacă toate tușurile și toate minunile astea, de unde le luăm. Hai să vedem ce facem pe acolo, da? Hei! Ce faman! Aceea stare, da, deci vedeți, omul ăsta muncește, bă, nu stă, de-aia are ochii ăștia așa, că muncește. Și n-au auzit de Red Bull, n-au auzit de cafele, bei cafea chiar, nu bea cafea. Dar mai bine dormi în picioare, nu? Da. Haideți! Haideți! Aici e bârlogul nostru. Aici ne desfășurăm noi activitatea, ele sunt fetele noastre de la McDonald's, că cu căștile. Și un Mac ușor aici, 5 bucăți. De aici vă luăm noi comenzile, vi le livrăm, aici primim marfă. În momentul când vei vrea să faci comanda telefonic, colegii normale trebuie să te ajute, deci nu o să fie absolut nicio problemă. Și poți să folosești de la AC Tesla până la AC Shine. Acum depinde de tine. Numărul lui și numărul... Pe Vlad îl știu de ceva timp. Prima dată un prieten care avea mașina inscripționată cu sigla mea îmi zicea, bă, vezi că m-a oprit un tip care zice că are articole de tatuat. Și a fost foarte simplu, m-am dus până la el să văd despre ce e vorba. M-am uitat pe internet, era la început, se vedea, dar am zis, bă, dacă e la mine în oraș e mult mai simplu decât să fac comandă de undeva din afara orașului. M-am dus până la el, avea acasă câteva ace, câteva kituri, chestii foarte simple. De ce tatuat.ro? Nu știu, mi s-a părut simplu, adică e ceva ce e catchy, știi, nu ca alte site-uri de tot felul de, mai multe grupări de cuvinte mai lung. Trebuie să fie ceva care se prinde. Tatuat.ro, cum a început, tatuam acum mulți ani, 8-9 ani. Și după aia am zis, eu tot aduceam tot felul de chestii, aveam chestia asta cu comerț, aduceam tot felul de chestii. Și știind cum se procedează la importul la chestii astea, am zis, ok, hai să-mi aduc o mașină, ok, hai să-mi aduc un kit mai bun, hai să-mi aduc o sursă, neavând ce face cu cele vechi, le-am dat. Și de aici s-a creat o chestie, am văzut că cererea e foarte mare. Și după aia am stat zi și noapte și le puneam pe toate site-urile din România de anunțuri, aveam o listă întreagă de, o agenda, costă 203 site-uri. Fiecare noapte stăteam și puneam pe toate site-urile. Am zis așa, bă, imposibil să nu intre cineva pe orice site din România de anunțuri să nu găsească mie anunțul dacă scrie tatuat, tatuaje, chestii, mașini, chestii astea de cine e interesat. Primii bani din primul kit, da, după ce l-am vândut, da, i-am reinvestit. Logic. Și acum fac la fel încă. Tot aici stau, tot. Așa le zic și la fete. Munciți că pentru voi munciți, cu când ne merge mai bine, aveți voi, vă cresc salariile să vă fie bine. Eu tot aici stau, de 7 ani la aceeași birou, aici stau, aici mănânc, aici dorm. Am și 3 săptămâni să nu ies din camera asta. Legat de cum a început el, detaliu nu știu, dar cunosc că e o poveste destul de trist acolo în spate și uite că el e succesul acelei povești triste. Și cred că lucrurile faine sau, nu știu, afacerile puternice se fac când pleci de jos. Și atunci realizezi mai mult ce s-a întâmplat. Adică ai motivație mult mai mare față de unul care primește tot de gata. Ai, clar. M-am născut în Sibiu, da, de aici sunt, din Sibiu, în 89, am 29 de ani. La 17 ani am rămas orfan. Am stat un pic în orfelinat, am plecat de acolo că era dezastru. Jumătate de an pe străzi. După aia am stat prin diferite chirii. După aia am mutat cu nevastă mea în Vasilarul într-o cămăruță de 6 metri pătrați. Aveam un pat, un dulap
și din pat făceai un pasăre pe wc și de fiecare dată când trebuia să faci baie, cum era boiler de la electric, de fiecare dată când trebuia să faci baie, trebuia să stea unul cu coada de amătură la siguranță, știi că odată la 30 de secunde, 20 de secunde, așa că de siguranță. Și după aia la repede, pac, știi, făcea eu un pic, iar că de siguranță, știi, și ăla trebuia să fie tot timpul pe fază. Dar era, nu știu, aveam guangi, furnici, la un moment dat făceam o listă să vedem dacă nu avem ceva, pure chestii. Da, da, oricum, dacă te gândești acum, parcă îți pare rău, băi, să fiu eu ce am fost, ce nu știu ce, și îți vine așa, îți dă în lacrimi, așa, când te gândești. Atunci știi, bă, asta este, asta trebuie să fac și asta trebuie să merg, așa e viața, știi? Nu te gândeai la altceva și... Da, după aia am început să ne meargă tot mai bine, am început tot felul de vânzări, de chestii de... Îmi plăcea chestiile astea, să vând, să cumpăr, să aduc, să, nu știu, să vinzi la cel mai mic preț, știi, să... Vindeam la un moment dat niște inele de alea normale, cu o pietricică, știi? Și le vindeam la 1 leu. Am vândut la inele de alea, iar ce mai făceam, adunam pietre de pe munte, nu de pe munte neapărat, dar de pe lângă Păltiniș. Aveam vreo 13 lei, roșu, verde, albastru, mov, le șpriam fiecare așa pe culoare și după aia le amestecam, știi? Și le puneam pe birou și le făceam poză, știi? Și le aveam niște punguțe de ele așa faine cu sclipici și pietre decorative, 10 lei pungă, am vândut la pungi de... Da, tot felul de chestii astea, ba, croșetam, știu să croșetez, am învățat și pe nevastă mea, croșetam huse de telefon, de MP3-uri de alea mici, le vindeam, nu știu, tot mi-a plăcut să fac, să, nu știu, să... Dar credeam că o să ajung la nivelul ăsta? Niciodată. Nici nu mi-am imaginat vreodată. Nici nu știam că există așa ceva. Adică nici acum nu cred. Nu pot să realizez. De-aia și nu știu cum să ies câteodată afară, să mă duc, să mă plimb sau să chestii de aia. Stau aici tot timpul, că e frica aia, știi? Bă, dacă nu mai merge mâine, știi? Dacă nu mai, știi? De-aia tot timpul hardcore, așa, da. Nu știu cum să zic, cred că el a plecat de sub pământ. E mult de spus acolo. Nu știu, nu mă interesează. Important e că e cineva acum. Pentru mine o convenție e un concediu, așa, să-i văd pe fiecare, adică să văd clientul care mă ajută și, nu știu, să dau premii, să mă chinui să dau premii, că am dat foarte multe în ultimul timp, dar mă bucur, chiar mă bucur că merită oamenii care chiar merită, trebuie să dai și înapoi. Și nu știu, e o plăcere, așa, e un loc, nu știu, pentru mine e un loc special, care mă văd cu oamenii și dau noroc cu ei și, nu știu, e un fel de mulțumesc pentru mine, din partea mea, pentru ei. Câte ore pe zi dormi? Câte ore pe zi? Ce azi, joi? Marți m-am trezit, am dormit la 2 și m-am trezit la 7 și de marți până azi n-am mai dormit. Avem 2 colete. Ce alegi? Ce alegi? Ceau! E bună? Hai. Bate cu mine. Și bate 5-ul? Bate 5-ul? Bravo, tata! Excelent! Hai, dă și noroc. Hai. Dă și noroc, tata, dă noroc. Cum e munca în familie? E faină. Ai 2 secretari. Numărul 1 și numărul 2. Știi? Tare că Elias, când scoți la imprimantă anumite documente, știi, zice Elias, te adu la mama foaia. Și ți aduce foaia. Avem și salar. Dăm 1 leu, 2 lei pe zi. Când crește mare, are cont personal. Da, e greu să lucrezi cu Vlad. Că trebuie să, cum să zic, trebuie să... Sună urât să faci ce zice el. Dar el are unele idei, majoritatea, deci toate ideile lui sunt super ok. Și e bine să stai să-l asculți, știi? Că dacă asculți e bine, dacă nu asculți și faci de capul tău, nu-i prea bine, știi? Dacă nu avea el ideile astea, sincer, adică dacă nu venea el cu idei, nu ajungeam aici, sincer zic.
Vlad este un idiot care are idei, da. Nu, ideea e că noi pot să zic că ne completăm, în sensul că el vine cu ideea, eu o fac. Mie nu-mi place, deci eu nu sunt idiotă, mai pe scurt. Nu-mi place să vin cu idei, absolut deloc. Legat de treaba asta de ce face el, să știi că cel mai important pentru el este omul care vine să cumpere de la el. Adică noi, tatuatorii. Pentru el, oamenii ăștia sunt de multe ori mai importanți ca oricine altcineva. Deci acolo se implică enorm de mult, ne ajută la convenții, de cele mai multe ori nu ai cu cine să vorbești, că tatuatorii poate n-au timp, poate n-au chef, poate unii nu vor să vorbească despre asta, e pur și simplu, ești la început, pui mâna pe telefon, suni la tatua.ro și ei pot să spună de la cap la coadă, de la A la Z, ce trebuie să faci, de ce ai nevoie și ți le și dau pe loc. Nu știu, niște oameni extraordinari, exact oamenii potriviți la locul potrivit. Dacă cred că e bine să încep de jos, da, e bine să încep de jos, pentru că atunci îți dai seama de unde ai plecat. Dacă începi, adică dacă le ai toate de-a gata, niciodată nu o să apreciezi ceea ce ai și întotdeauna vrei mai mult. Dacă știi că ai plecat de jos, dacă știi cum ai fost, întotdeauna o să apreciezi și ultima firimitură care ți-a rămas pe masă. Copii urmează? Păi momentan avem 2. Momentan, nu știu, eu vreau 6, 7, 8, nu știu, cât mai mult, sincer, nu știu. Cât mai mult. Dar nu o zis cu cine vrea 6, 7, 8. Sau adică să oferi ceva la persoane. Adică dai o viață, oferi ceva, e cel mai mare har, cel mai mare dar. Nu banii, nu ce ai, ce chestii, ce ultimă mașină ți-ai luat, ce... Nu. Copiii, viața aia care o oferi, care o dai, care o crești, o înveți, o... Ceartă pe Mihaela, o cerți pe Mihaela? Ceartă, hai! Hai să punem coletele, hai! Hai să luăm coletele, să le ducem la curier, hai! Așa, tata! Hai să le ducem la curier, tata! Asta o văzut, te gândești cum vede fiecare zi asta, că punem coletele în ladă și le ducem, asta facem. Hai, dă-l cu scoci, tati, dă coletul cu scoci. Ia să văd cum dai tu cu scoci. Dă, tati, hai! Opa! Pune coleturile. Așa fac pentru știi că rup scoci și după aia pune. Că știi cum, ce-a văzut el, ce vede fiecare zi la fete la noi, cum facem, așa face și el, că minunezi, mă, când le vede. La un moment dat, știi, într-o zi vine și eu începe să ia cutii și să le bage în ladă prima oară, nu mă sproși, dar nu ce? Bac! Bac! I can't stay. Sunt Cătălina, mă ocup cu scrierea cărților. De ceva vreme m-am apucat și de terapie prin tehnici energetice, astrologie, cam tot ce ține de partea asta spirituală, ezoterică, de cunoaștere de sine. Le-am combinat cumva și m-am rezumat ca fiind un mentor motivațional, așa. Vreau să vină trecerea aia și colorat și după aia să se estompeze și să trecem în timp. La 16 ani. La mine în oraș. Nu, la mine în oraș, nu. M-am dus și am văzut un catalog de prezentare, un meniu de tatuaje. M-am dus la un pub la mine pe centru și era un tip care făcea tatuaje, mă cred că nu mai știu nici cum arată măcar. Și pe canapeaua pubului mi-a dat un catalog cu tatuaje și mi-am ales un Phoenix care avea, cred că 5 cm, 3 cm jumate, mici tare. Și mi l-am făcut deasupra fundului aici. După care, după vreo 5-6 ani,
într-o perioadă de aia de-a mea tulbure, m-am dus și mi-am făcut asta pe mână. Care nu știu ce. Care a fost, deci din timp ce mi-l făceam nu-mi plăcea, că înainte am avut un scris cam atât. Și mi l-am făcut pe ăsta și ți-am zis, din timp ce mi-l făceam, mi-am dat seama că nu e ceva ce o să-mi placă, dar am zis, lasă-l acolo, că probabil e o ocazie să refac sau să fac altceva sau să, na. L-am luat ca atare, că e rostul lui, cumva. Ideea e că eu atunci am zis, fă-mi un soare, diferența între noapte și zi, cumva că sau cumva dualitatea mea, când îți nervoasă neagră, când îți calmă soarele. Și i-am zis să-mi facă raze și în loc să-mi facă razele galbene, mi le-a făcut albastre. Înțelegi? Și am zis că nu-i terminat tatuajul, că nu știu ce, până la sfârșit trebuie să mai facă ceva și mi l-a dat așa acasă. Ea mi-a venit cu un tatuaj mai vechi, de fapt era o acoperire la altă acoperire, ceva ce noi toți tatuatorii iubim, adică te ia cu căscat când auzi de chestia asta. Nu, e clar că nu ne place și nu-i place la nimeni să vină, să lucrezi peste alt tatuaj sau să mai faci ceva peste el sau să mai faci ceva la el. E logic că prefer pielea proaspătă, pielea neatinsă și să-mi fac eu damblaua. Noi am avut aici un tatuaj nou, am făcut cățelușul, ei care a prins aripi, cam dur, dar... Și ca să leg povestea mea de ei, a trebuit să fac o chestie care nu o agrez, să intru în tatuaj vechi și să mai resuscitez, să ajungem la o chestie cât de cât plăcută. Sincer, nici nu-mi place să fac eu treaba și omul să fie pe jumătate mulțumit, nu neapărat de mine, dar de ceea ce are pe mână. Și atunci tot trag și zic, no, hai, îl facem. Dar, sincer, nu știu, cred că ușor, ușor ajung la o limită în care zic stop. Uite, aici o să mai bag eu un pic, să mai ascult, dar nu foarte mult. Te-am chinuit astăzi cu culorile. Ce-ți place mai mult să tatuezi? Mă omoară culorile și nu știu, nu mă regăsesc acolo. Și cred că o să renunț la ele ușor, ușor. Nu știu, ție cum ți se pare? Ce ți se pare că lucrezi mai bine? Culori sau black and green? Mie mi se pare că lucrezi bine pe amândouă. Dar acum depinde ce-ți place ție, că dacă nu faci cu plăcere, ce faci? Îmi place să mă filmeze un chel. Satana! Și cu ochelari mopeca. Satanurile! Foarte bună atâta vreme cât am venit, adică chiar pe principiul ăsta am ales. Că în momentul în care mi-a venit ideea să-mi refac tatuajul, nu să scap de el și să îl continui cumva cu moaca câinelui, am căutat și găsisem mai multe, doar că o reclamă de-a voastră pe o publicație online de știri, cred că, nu mai știu unde am văzut, a fost așa o sclipire din aia, acolo trebuie să mă duc și așa am venit. Da, exact, adică ăla a fost răspunsul. În cărțile mele am pomenit de tatuaje, dar doar de faptul că sunt eu tatuată. Deci vorbești despre tine. Vorbesc despre mine, da, și mă critic foarte mult, adică îmi dau timpul în urmă și spun eu am făcut așa, am făcut așa, am făcut așa și nu mi-a fost bine, acolo mi-a fost bine, acolo nu mi-a fost bine, adică cumva m-am pus pe tavă în... Cam gata, asta e povestea. E fain, Face? mersi, da. Am scăpat și de minune. Și chiar a ieșit fain, nu că am scăpat de mine. Și aici exact ce ziceam, craniul nu mai e așa de dur, e mai prietenos. Mulțumită? Da, foarte, Nu. foarte. Mersi. În sfârșit. În sfârșit. Și cât m-a chinuit? Mulți ani.
Ce sfaturi aș da? Băi, să se tatueze, dar să se gândească bine înainte. Adică nu aș fi împotriva nici cum. Îmi plac, dar trebuie gândite bine înainte. Bine, bine, bine. Și să nu fie făcute în stări nervoase, cum am făcut eu, și să nu fie făcute la ambiție sau niciun alt motiv în afară de plăcere, să-ți placă. Atât.